De puține ori auzim femei care se plâng că au fața prea rotundă, prea grasă sau prea pufoasă și ar dori să schimbe acest lucru. Nu toți vrem să avem fața rotundă, în special dacă am depus efort și am reușit să ardem grăsimea depusă pe alte regiuni ale corpului. Ca să pierzi în greutate, poți să te antrenezi la sală, să te plimbi cu bicicleta sau să te înscrii la un curs de spinning. Din păcate, aceste soluții nu vizează în mod expres și fața. Însă medicul dermatolog Dana Bratu este alături de noi și ne oferă sfaturi și recomandări. Rămâi cu noi, merită! Poate recunoașteți deja decorul și știți că sunt în cabinetul doamnei doctor Dana Bratu, pe care o salutăm și ne bucurăm de fiecare dată când ajungem aici, pentru că știm că vom pleca de fiecare dată cu totul plină de informații. Vă salut și vă mulțumesc pentru că ne-ați primit și pentru că știu în prealabil că știu că ne veți oferi soluții fabuloase pentru a părea mai slabe. Mulțumesc foarte mult! Să știți că este prima dată când discutăm despre acest subiect, pentru că vreau să abordăm global problematica asta a slăbirii, dacă se poate localiza de la nivelul feței. Pentru că deja știm despre corporal, că putem să slăbim localizat de unde vrem noi, că există metode chirurgicale, dar și folosind aparatură modernă, da, care să ajute să topească ceea ce ne supără pe noi, în mod special. Ei, la față e un pic mai complicat și nu prea s-a discutat despre lucrurile astea, așa că aș vrea astăzi să abordăm subiectele care să ne ajute, minim invaziv, bineînțeles, să părem mai slabe la față. Ce înseamnă asta, de fapt? Sunt persoane care au forma feței un pic mai oval, mai rotundă, pardon, sau mai pătrățoasă. Formele acestea ale feței mai pline dau impresia că avem mai multe kilograme decât avem cu adevărat. Și atunci putem să facem tratamente care să vizeze, de fapt, chiar și prin iluzie optică, o idee că suntem mai subțiri la nivelul feței. Ei, și aici aș vrea să discutăm în mod special de partea superioară a feței, mă refer la obraji, de fapt, pentru că forma aceasta, cum spuneam, mai plină, da, creează impresia că avem acel aspect tineresc, acel baby face, care sigur poate să prindă foarte bine la un 20 de ani. De asemenea, poate să arate oarecum bine și pe la 30-40 de ani, pentru că e un pic mai întinsă, fața nu se mai ridează la fel de tare. Însă, poate adăuga niște kilograme în plus, care pentru o femeie sunt destul de deranjante. Pe lângă metoda chirurgicală de eliminare efectivă a țesutului adipos, adică să scoatem din zona aceasta grăsimea, care înseamnă o tăietură prin gingie, mă rog, prin mucoasa bucală, scoaterea grăsimii și cusătură, putem face și minim invaziv. Apropo de scoaterea chirurgicală, pentru că aș vrea să lămuresc procedura de bișectomie, medicii chirurgi pot intra mai mult în detalii despre bișectomie decât mine. Eu una nu sunt foarte de acord cu intervenția chirurgicală de la nivelul feței, pentru că dacă noi îndepărtăm bula lui Bichat, această grăsime din partea centrală a feței, ca să arătăm mai sculptate, în următorii ani, când ne apropiem de un 40 de ani, pomeții, care de fapt sunt susținuți de grăsimea facială, încep să coboare și avem acest efect de față căzută. Și apoi va trebui efectiv să injectăm grăsime la nivelul feței sau acid hialuronic, tocmai ca să liftăm, să ridicăm. Deci trebuie să ne gândim că grăsimea asta aici e totuși pusă cu un scop, care să dea suport în primul rând feței. De aceea, această procedură pentru mine rămâne folosită, să spunem, doar în cazuri extreme de modificări faciale severe, obraj foarte plin sau asimetrii masive stânga-dreapta și să scoatem doar de o parte ca să mai echilibrăm. Însă nu aș face astfel de intervenții. Însă, ce se poate face totuși ca să părăm mai suple, este să apelăm la metode precum acidul hialuronic. Acidul hialuronic este o substanță care dă volum. Și atunci ne întrebăm, păi, dacă injectăm acidul, părem și mai mari? Bineînțeles, dacă îl punem unde nu trebuie. Însă, putem să creăm efectul acesta de iluzie optică pe care îl fac make-up artiști în momentul în care machiază profesional și folosesc highlighter, deci iluminator în partea superioară a arcului zigomatic, să spunem blush, și apoi sculptează cu un fond de ten exact sau o pudră mai închisă. Kim Kardashian a fost cea care, spunem, a promovat ideea asta de contouring facial, da? Cu prin make-up. Și atunci toată fața pare mult mai sculptată. Ei, n-ar fi ideal dacă am putea să facem asta prin acid hialuronic? Și atunci, noi injectăm acid hialuronic la nivelul arcadei zigomatice, în sensul ăsta, și atunci pomeții noștri din star par mai sculptați, iar dacă pomeții sunt mai sculptați și mai ridicați, fața începe să se îndulcească un pic și pare că este mai triunghiulară sau mai ovală decât era înainte. Mai mult decât atât, putem adăuga un pic și la nivelul bărbiei. Și
Dacă tragem un pic de bărbie în partea inferioară și o ascuțim puțin, iarăși creăm această iluzie că fața este mai triunghiulară. Și spun puțin pentru că folosim cantități de acid hialuronic foarte mici. Nu vorbim despre volume mari, deci noi vorbim despre o iluzie optică, nu despre o modificare facială impresionantă, să spunem. Și atunci, sculptarea cu acid hialuronic înseamnă injectarea la nivelul pomeților și la nivelul bărbiei, tocmai pentru a crea un efect mai suplu. Mai mult decât atât, dacă sunt paciente care au fața mai pătrățoasă, noi știm că bărbia, linia mandibulară proeminente, sunt caracteristici care masculinizează un chip. O femeie trebuie, mă rog, din punct de vedere estetic, bineînțeles, să aibă o linie mandibulară totuși mai finuță, o bărbie mai finuță. Dacă avem această formă pătrățoasă, vreau să știți că se pot face tratamente cu Botox, efectiv, nu în mușchii de expresie, ci în mușchii maseteri. Mușchii maseteri sunt situați la unghiul mandibulei, adică în partea asta laterală. Multe persoane chiar au și probleme legate de bruxism, simt că parcursul nopții scrâșnesc din dinți, se pot trezi cu dureri de cap, cu dureri la nivelul articulației temporomandibulare, tocmai pentru că stau tot timpul cu dinții încleștați. Și atunci, noi încercăm să relaxăm acești mușchi maseteri injectând toxina botulinică, exact cum facem pentru ridurile de expresie. Iar în decurs de o lună, mușchiul se relaxează. Mulți pacienți scapă de bruxism pentru că, v-am spus, se poate face doar în scopul ăsta, scapă de dureri de cap, scapă de senzație de tensiune la nivelul feței și în același timp par mult mai supli, pentru că dacă mușchii se atrofiază ușor, automat fața nu mai are același aspect pătrat. Da. Și feminizăm astfel foarte mult trăsăturile. Este adevărat că atât tratamentele cu acid hialuronic, cât și cele cu toxină botulinică trebuie repetate la un interval de 6-12 luni. Dar eu n-aș vrea ca pacienții să se temă de acest interval. Nu este important ca în aceste 6 luni să te simți bine tu cu tine. Și să-ți placă de nou look fără să faci ceva invaziv. Și din punctul meu de vedere este ideal că aceste metode sunt temporare, pentru că s-ar putea ca la un moment dat să nu mai dorești să faci astfel de proceduri. S-ar putea să îți placă mai mult cum era înainte și atunci e bine că sunt temporare. Da? În afară de partea asta de subțiere, să spunem, a feței propriu-zisă, ar mai fi și partea de zona gâtului sau double chin, acest efect de bărbie dublă și gușă. Sunt multe persoane care l-au genetic, iarăși sunt slăbuțe, dar seamănă cu unul din părinți, poate, și atunci simt că toată zona asta e un pic mai căzută. În cazul ăsta, din start, eu recomand variantele invazive, chirurgicale, de tip liposucție. Acum există liposucția laser, prin care se introduce ca un fel de, mă rog, ca o diodă, o undă foarte fină sub piele prin grăsime și se topește grăsimea și în același timp dă și un skin tightening foarte bun cu recuperare rapidă. Dar dacă sunt persoane care, să spunem, că au acumulat grăsimea asta la nivelul bărbiei și ceva kilograme în plus, putem să facem lipoliză chimică. Asta înseamnă injecții cu cocktailuri de substanțe care să favorizeze eliminarea acizilor grași din celule. Și atunci celula începe să devină mai compactă, mă refer la celula adipoasă și efectul este că de slimming în zona gușii. Dar dacă vă duceți aminte ce v-am spus la început legat de bărbie, dacă noi reușim să tragem un pic de bărbie în partea inferioară, automat și aspectul ăsta se mai netezește. Doar prin această mică schemă, să spun, cu acidul hialuronic în partea inferioară a feței, în special în zona asta centrală. Acidul hialuronic este singurul prieten pentru această problemă cu, să spunem, liposucția facială? Nu numai. Până la urmă, acidul hialuronic trebuie să înțelegem că ne dă volum. Deci, per total, noi avem o față mai mare. Numai că pus acolo unde trebuie, creează în ochii privitorului impresia că noi suntem mai subțiri la nivelul feței, suntem mai suple. Ceea ce micșorează cu adevărat non-invaziv este botoxul. Exact cum spuneam, el atrofiază mușchiul și într-un mușchi care se spune că este cam așa de gros, poate deveni un mușchi de 2 sau 3 ori mai subțire. Și atunci, într-adevăr, avem acest efect de subțire în partea inferioară a feței. Înainte să iau interviul, am îndrăsnit să caut pe Google soluții pentru a subția fața, da. Cred că eu făceam și scris, și am fost surprinsă să primesc o listă de exerciții. Se pare că există și fitness, da, la nivelul feței.
care pot salva aceste mici volume pe care le dorim să dispară? Nu, din păcate nu, trebuie să răspund foarte serios la această întrebare, amintindu-mi de experiențele mele din tinerețe, când am dat un interviu legat de liftingul facial prin masaj cu lingura. Deci trebuia să explic de ce lingura ar putea induce masaj facial, dar am explicat foarte serios pentru că oamenii caută lucrurile astea și atunci chiar trebuie să înțeleagă că anumite tratamente sunt eficiente și că metodele clasice în principiu nu prea sunt. Acum, dacă noi facem mișcări faciale, da, ce înseamnă? Că ne forțăm mușchii și că întărim tonusul muscular. Păi hai să ne gândim că tocmai am zis de botox în maseteri. Maseterii noștri sunt niște mușchi. Dacă noi mestecăm foarte mult, sunt persoane care mestecă gumă, multă de mestecat zilnic, și atunci dezvoltă mușchii aceștia maseteri și îi face și mai mari. Făcând mișcări musculare, poți să dezvolți un mușchi și atunci fața per total să pară mai mare. Da? Nu știu, poate că este ca efectul de mers la sală, când facem bodybuilding, când facem mușchi. Cam asta se întâmplă și la față. Noi, dimpotrivă, cam după 30 de ani, încă am vrea să punem acești mușchi în repaus, pentru că activitatea, hiperactivitatea musculară ne dă riduri. Persoanele care sunt mai expresive, în special femeile, așa tind să se rideze mult mai ușor. Și atunci, ca să scăpăm de ridurile de pe frunte, dintre sprâncene sau la nivelul ochiului, noi facem botox ca să relaxăm mușchiul. Deci noi nu ne-am dorit în niciun caz să contractăm mușchiul și să-l punem la muncă. Așa că o față cât mai relaxată este o față care va arăta tot timpul mai feminin. Noi încercăm să relaxăm aceste trăsături ca să creăm dintr-un chip mai sobru, mai aspru, un chip mai feminin. Feminin înseamnă mai vesel, mai prietenos, cu zâmbetul pe buze. I-ați oferit această soluție cu acel hyaluronic și mi se pare foarte potrivită pentru femei. Ar putea îndrăzni și bărbații să caute în cabinet soluții pentru aceste volume de care vor să scape? 100%. Categoric. Chiar la bărbați insistăm să facem o linie mandibulară foarte proeminentă, pentru că este un semn de virilitate, de masculinitate, să aibă o mandibulă pătrățoasă. Și sunt bărbați care efectiv nu au mandibula foarte dezvoltată și atunci parcă pometele se continuă direct cu gâtul. Nu există această tranziție, acest contrast între partea de sus, de față și de gât. Atunci noi creăm cu acid hialuronic o linie foarte bine conturată care să-i masculinizeze și este impresionant cum pe loc, în doar câteva minute, îi pot vedea o față mai atrăgătoare. Avem o vârstă minimă la care să apelăm pentru a subția fața. Ne-ați spus despre 20 de ani că este drăguț încă să avem obrăjuri da. Foși și rotunzi. Da. Practic, după această vârstă ne-am putea gândi să subțiem fața. Da, eu una prefer să atingem 30 de ani ca să ajungem să apelăm la astfel de metode. Până la urmă, noi încercăm să modificăm niște lucruri care sunt genetice. Forma feței este prestabilită genetic. Ar fi bine ca în intervalul ăsta de 20-30 de ani să ne bucurăm de noi așa cum suntem. Dacă totuși sunt asimetrii severe, dacă sunt lucruri care ar putea interfera cu calitatea vieții, sigur că vom face, vom apela la medicul dermatolog. Dar după 30 de ani încep să apară semnele îmbătrânirii, apar kilogramele în plus datorită stilului de viață pe care l-am avut în intervalul 20-30 și cred că atunci este momentul într-adevăr să facem astfel de modificări. Știu că este puțin altă situație, altă problemă, dar cred că o putem integra aici. Sunt doamne care slăbesc și atunci când slăbim, într-adevăr, dispar volume de la nivelul gușei, de exemplu. Rămâne un exces de piele, doar chirurgical se poate rezolva sau există și soluții invazive? De regulă există soluții minim invazive, acum depinde cât de mare este laxitatea. De asta trebuie să avem această consultație ca să oferim niște așteptări realiste, să fim sigure că suntem pe aceeași lungime de undă cu pacientele. Dacă există, practic, o piele mai flască, e lipsă de elasticitate, atunci sunt soluții injectabile sau chiar cu fire din acelea PDO, pe care le injectăm la nivelul gâtului și strâng pielea. Dar trebuie să înțelegem că și această capacitate de skin tightening, de strângere, este limitată. Dacă însă avem o laxitate destul de mare, probabil că varianta cea mai bună va fi liftingul chirurgical, liftingul facial chirurgical pentru aceste paciente. Deseori ne uităm în oglindă și nu ne place de noi, dar nu ne place de noi și nu prea știm exact de ce.
Suntem panicate atunci când suntem rotunde, așa cum ne-ați spus, dar pe de altă parte ar trebui să fim drăguțe cu noi și să ne dăm seama că natura a fost drăguță cu noi, oferindu-ne volum, pentru că, într-adevăr, așa cum ne-ați spus, îmbătrânim mai greu, nu? Așa este. Fețele care sunt mai pline, în general, își păstrează efectul ăsta mai către 40 de ani, când de fapt avem nevoie ca fața să aibă volum. Noi considerăm că pe la 25 de ani procesul de creștere se oprește și începe să apară procesul de îmbătrânire, proces în care, spuneam, parcă toate structurile se pierd și se micșorează. Craniul devine mai îngust, avem resorpție osoasă la nivelul osului craniului, grăsimea de la nivelul obrajilor începe să coboare gravitațional și atunci pielea nu mai are același suport și coboară și ea. De aceea, recomandarea ar fi să începem aceste tratamente fix atunci când avem nevoie. 25-30 de ani este perioada optimă și începând cu cantități mici. Să punem doar cât s-a pierdut de la nivelul feței, nu să punem mai mult decât ar trebui. Cam asta, cred că asta ar fi esența. Medicul dermatolog, cred că se transformă ușor într-un prieten foarte bun al omului modern, pentru că nu este doar acel medic care ne tratează anumite afecțiuni care apar de-a lungul vieții noastre, ci acela care ne face să arătăm bine indiferent de vârstă, indiferent de perioada pe care o traversăm. Și vreau să vă întreb cât este important ca un pacient să descopere dermatologul care se potrivește și să continue o relație frumoasă cu acesta. Eu cred că este foarte greu să descoperi dermatologul care ți se potrivește și, ca de obicei, sunt foarte sinceră. Sunt anumiți dermatologi care sunt mai expuși, care sunt mai publici, să spunem, care poate sunt mai activi în rețele de socializare și atunci pacienții tind să caute astfel de figuri pentru că simt că în momentul în care aveau o întrebare, o nelămurire, cumva medicul ar fi acolo pentru ei și ar răspunde, adică văd această deschidere. Dar clar, sunt foarte mulți dermatologi buni, cel puțin în țară eu am foarte multe colegi extraordinare pe care le recomand. Dar nu sunt așa de expuse, să spunem, publicului. Este așa de important să ai un medic cu care să discuți, pentru că este imposibil, mai ales ca femeie, pe tot parcursul vieții tale să nu te confrunți cu leziuni de acne, să nu simți că tenul tău nu mai răspunde la cremele obișnuite, că fondul de ten nu se mai așează așa cum trebuie și atunci un sfat pertinent este binevenit tot timpul. Cred că exemplul personal este cel mai bun exemplu și mesajul pe care vreau să-l transmit celor care ne urmăresc este că trebuie să aibă grijă de pielea lor în primul rând. Chiar dacă ne punem acid hialuronic în pomez, ne scoatem gușa, ne punem buze, da? N-ar avea importanță lucrurile astea dacă tenul nostru nu este sănătos. Punctați mereu de fiecare dată foarte bine și vă mulțumesc, da. Cu mare drag.